În Timiș, de la începerea procesului electoral, structurile Ministerului Afacerilor Interne au menținut climatul normal de siguranță și ordine publică și nu au fost înregistrate situații grave care să afecteze procesul electoral. Până la ora 15 au fost semnalate 9 incidente în legătură cu procesul electoral. În aceste situații au fost aplicate 2 sancțiuni contravenționale în valoare de 2000 de lei și 2 avertizmente pentru fotografierea buletinelor de vot și pentru continuarea propagandei electorale. Totodată au fost întocmite dosare penale pentru 5 posibile infracțiuni. Cele mai frecvente sesizări au vizat frauda la vot și votul multiplu. De exemplu, în Belgia, un cetățean care are domiciliul în Criciova a votat de 2 ori, fiind astfel înregistrat un dosar penal în care polițiștii efectuează cercetări pentru stabilirea întregii situații de fapt. Cele mai frecvente sesizări au vizat frauda la vot, vot multiplu, falsificarea documentelor și evidențelor electorale, fotografierea buletinului de vot în timpul exercitării dreptului de vot și continuarea propagandei electorale. Pentru orele următoare, efectivele MAI își vor concentra misiunile pe menținerea ordinii și siguranței publice, cu precădere în zona secțiilor de votare, pentru ca procesul de vot să decurgă fără probleme. O atenție deosebită va fi acordată soluționării sesizărilor privind fapte contravenționale sau penale care au legătură cu alegerile.